Yeah. Salut și bine la un nou episod. Astăzi vom face push spre Tier 3, spre Tier 30. Și aproape am făcut, după cum vedeți aici cu Pam. Și vedem ce o să ne pică din Megabox. Haideți să mergem aici pe Brawl Ball. Stai, pe Brawl Ball, așa. Deci am spus Brawl Ball. Nici pe care nu se înțelege ce am zis, dar na. Mai înainte așa de regiuri am dat de nu mai pot. Adică mă chinui de aproape o oră. Așa m-am întors, trebuia să pun puțină pauză. Da. Bă, ăștia nu joacă chiar așa de răi, dar ăștia mei cam... Da. Pun și ultima dată aici. Cred că glumești, cred că... Bă, nu mai suport. Mă bucur că au... Deci și chiar trebuie nerfuită rău de tot. Și trebuie nerfuită rău de tot, că e enervantă rău de tot. Nu pot... Bă, măcar așa mei știu să joacă, nu sunt incompetenți ca toți cei care am jucat. Mai ales cu un prieten de-a meu. Vai, ce rage am dat, gata. Așa rage am dat de nu mai pot. Bă, mare greșeală ai făcut. Bă, mare greșeală ai făcut. Fapt, eu am făcut mare greșeală. Și nu uitați să apăsați pe butonul de like număr până la 5 și sper să dați butonul. Sper să dați 3, 2, 1, like. Vă mulțumesc că ați făcut-o. Deși sunt sigur că n-ați făcut-o. Ca de obicei. De ce vorbesc singur? Nu știu. Haide, mă. Așa. Bun. Haide repede. Samuele, tu stai acolo, că stai bine. Stai acolo că stai bine. Nu veni, că nu-i treaba ta. Dacă Rico ăsta o dă în bară... Bun, frumos. Așa. Am ce făcut. Și m-aș bucura extrem de mult dacă își face acum rank Tier 30 și dacă mi-ar pica un brawler extra bun, ce fain. Păi, nici mingea era la mine și nici măcar nu știam, lol. Nu. Bă, sigur că îi dau gol. Era să dau mare rage acum. Bun, Tier 30. Nu mai mă interesează nimic, doar să pic un brawler. Doamne ajută. Și desigur că nu este. Ca de obicei. Nimic nu. Deci până acum am deschis 1, 2, 3 megabox-uri din Brawl Pass, Free Pass, așa să spun, că nu slab, că n-am luat Brawl Pass-ul. Nimica. Absolut nimica, ca de obicei. Da. Ori am făcut ăla? N-am nevoie de 120. N-am nevoie, nu țin de 8 levele. Frate, trebuia mai întâi să fac așa, poate merge. Fac așa. Dar desigur că n-am nimic și nu mă gândesc la nimic. Bun, s-a fost episodul, sper că v-a plăcut, blablabla. Apăsați butonul de like, că vin după voi și vă mănânc. Asta a sunat foarte cringe. Pa!